Astăzi vizităm casa noastră. Acolo în masă gătărie, o masă, acolo o pat, video, o văză, o masă, scări, o pat acolo, o baie acolo, fetite, o masă, ceva lucruri. Avem acolo este uh, punem, facem focul, îl și acolo sunt lucruri, acolo bucătărie, așa. Avem acolo cafea, o masă, nu uitat-o, o masă cu lucruri. Și bye bye, acestea sunt toate casa noastră, să o să ne peste tot, se fac acum.